puii? Sunt acolo sus. Cel la care trebuie să fiți atenți e pasărea. Știți cum supraviețuiește cucul? Profitând de slăbiciunea mamei. Cucul e prea isteț ca să-și crească puii. În schimb, își furișează ouăle în cuiburile păsărilor naive. Când ies din ouă, mama pasăre e păcălită. Ea îi hrănește, îi apără. Și știți ce pățesc proprii ei pui? Cu toții mor de foame și neglijare. Doar din cauza că o mamă a iubit un pui care nu era al ei. Haideți, la culcare. Cred că mă plac. De ce faci asta? El a plecat. Nu asta voiai? Îl vreau mort. Când va afla ce s-a întâmplat aici, o să se întoarcă. Și îl voi aștepta. Aici e primul semn. Înțeles? Aici e primul semn! Înțeles? Acolo e primul semn! Înțeles? Da, am reușit! Zi să se ducă la al doilea semn! Înțeles? Du-te la al doilea semn. Înțeles? Înțeles?